Domnule Strizu, sunt într-o locație care vorbește despre voievozi români. Ne gândim la războaiele pe care aceștia le-au purtat și, fără să vrem, ajungând în actualitatea noastră, în actualitatea fotbalului românesc, trebuie să vorbim despre conflictul, mult spus poate război, pe care îl aveți dumneavoastră cu managerul FCSB, domnul Mihai Stoica. Nu aș putea spune că suntem într-un război. Eu vreau să scot în evidență mai multe lucruri, printre care adevărul. După care să putem să discutăm și despre ceea ce ne interesează foarte mult, partea fotbalistică. Care este adevărul de care vorbiți? La prima apariție, de când mi-am dat demisia, am spus unele lucruri, din punctul meu de vedere, sunt numai și numai adevăruri. Am primit răspuns sau a apărut după mine Stoica, în care am văzut că nu a comentat absolut nimic la ce am spus și a venit cu atacuri răutăcioase, mincinoase. Pe această cale am stat și m-am gândit și am spus că totuși trebuie să le spun oamenilor mai mult adevăr. Chiar dacă lumea are o impresie bună sau rea despre Mihai, eu nu pot să vă povestesc decât părțile rele ale acestui individ. Vorbiți despre Mihai Stoica, un om pe care l-ați cunoscut acum foarte, foarte mulți ani. Perioada Galați, vă mai amintiți cum a ajuns el acolo? Din ce mi-au spus și mie prietenii, oamenii din fotbal, tot pentru-un mijmaș la care se pricepe Mihai Stoica. Înțeles că rudele lui aveau funcții importante în Sidex, l-au dus și pe Mihai la fotbal. Ca fotbalist nu avem ce să spunem de Mihai Stoica. Nu avem ce să spunem în sensul că... Că nu avem ce să spunem. Dacă și Mihai Stoica a fost fotbalist, înseamnă că ceilalți care au jucat pe la divizia B sau divizia... E diferență mare. Cred că a activat undeva până la, nu știu, junior, tineret, abar n-am, nu știu unde. După care... Bineînțeles că ne făcăm față fotbalului, s-a găsit un loc în conducere. Dar a spus că, din ce ați auzit, ar fi vorba despre mișmașuri. Păi, ca să devină el președintele clubului, trebuia să treacă de un obstacol. Și acesta a fost Marius Stan. Bineînțeles că s-a întâmplat. A trecut el. Credeți că l-a lucrat pe Marius Stan? Nu. Cred că i-a spus, te rog eu frumos, pleacă, că eu sunt cel mai bun. Am înțeles. Perioada în care am colaborat împreună a fost o perioadă bună, frumoasă. Mai rost acum să spun cum l-am cunoscut. Păi, este o dilemă, este important să spuneți și să precizați, pentru că Meme Stoica a spus că el v-a adus pe dumneavoastră la FCSB, da, că s-a rugat de Gigi Becali. Pe de altă parte, dumneavoastră a spus și el cumva nici nu a combătut, dar prin tot ce a făcut a lăsat de înțeles că nu e așa. Dumneavoastră ați spus că dumneavoastră ați contribuit decisiv la venirea lui la Steaua. Bun. Aveam un prieten comun, Sică Pușcoci, dar l-a nenorocit și pe ăsta. Impresarul. Da. Și eu, în vremea aceea, mă activam în Turcia. Sică Pușcoci mi-a spus că dacă sunt de acord să îi dau o sumă de bani pentru Mihai Stoica. Nu-l cunoșteam. Și mă zic că eu, poate a fost un fel de impresarul meu, dar eram foarte bun prieteni. O parte din banii care i-am
câștigat la, în prima parte în Turcia, era o lasică pușcoci în contul lui. Și eu zic că dacă tu ai încredere, dă-i omului, nu e niciun fel de problemă. După un an sau un an jumate m-am lăsat și am primit telefon de la Mihai că dacă vreau să colaborăm, să lucrăm împreună la Galați. Am fost de acord. Cam asta a fost prima interacțiune cu Mihai. Într-adevăr, împreună, mai mult el pentru că era președinte, am făcut lucruri frumoase și ideale tinereții în perioada de, nu știu, 2 ani de zile aproape. Când și spuneți de ale tinereții, la ce vă referiți? Ce poate să facă doi băieți la o vârstă de 30-40 de ani? Adică niște petreceri, niște... Aveați o relație de prietenie. Foarte bun. Foarte bun. Am pus eu umărul la evitarea retrogradării și totul a decurs normal, la 2 ani de zile. A trecut până multe, pentru că vremea aceea, ca să scape echipa de la retrogradare, trebuiau bani, trebuia să fie implicat în anumite cercuri. Era mult de lucru. Era perioada cooperativei. Era mult de lucru, da. Era mult de lucru. Adică fără bani și prin muncă era foarte greu să scapi. Cam asta. Și relații. Și relații. Și relații. Fiecare ne-am distribuit niște roluri importante. Să mă aduceți aminte, să vă spun și de Ilie Dumitrescu. În ultimul an el a fost antrenor. Cum am făcut, cum ne-am făcut partea fotbalistică și ceea ce viața echipei, am dus-o la bun sfârșit. Am rămas și după ultimul an în care apăruseră problemele la Sidex, se schimbau, de fapt s-a cumpărat de indii. Da. Nu, era o perioadă foarte grea și aproape moartă cu echipa. Nu mai aveam susținerea financiară. Și după ultimul an, după ce am scăpat echipa de la retrogradare, aveam un plan stabilit de noi în care unde ar fi cooptat el să mă atragă și pe mine, unde merg eu să-l aduc și pe el. Deci era, să zicem așa, un fel de alianță, un fel de înțelegere între dumneavoastră și el. Da. Prima opțiune a venit la mine, ceea ce a fost la Steaua. Am avut o discuție cu Pițârcă și m-a cooptat imediat în staff. Bun. Era perioada în care Gigi nu era în acte, dar el era principalul finanțator. Chiar aș vrea să evit acum să dau un nume pentru că nu și-au rostul, dar unele trebuie să le dau. Și atunci eu, în tot acest timp cât am lucrat împreună la Galați, bineînțeles că l-am introdus în cercul meu de prieteni. Prieteni. Eu când spun prieten, e prieten. Ceea ce la el se numește, e cu totul altceva, alt înțeles are cuvântul prieten. Cât are nevoie de tine, e prieten, că nu are nevoie de tine, nu mai ți-e prieten. Te dușmănește. Bun. Pe atunci, în perioada asta, am făcut cunoștință și cu Tăias Ponte, care pe vremea aceea încă nu mi-era naș, mi-era bun prieten. Ea, având un cuvânt greu de spus la Steaua. Ei urmăreau să introducă în conducere un președinte. Eu vorbesc de Teia și de Gigi Becali. Da.
Acum, am fost implicat și eu în a doua neșansă lui Marius Stan. De ce spun lucrul ăsta? Nea Viorel Păunescu și Pițurcă deja avusese discuții cu Marius Stan să vină președinte. Am avut o întâlnire într-o duminică, ziua următoare luni, trebuia să fie numit Marius Stan. Am avut o discuție în care tăia mi-a zis, haide să vorbim cu Gigi. Bun. Tăia explica lui Gigi. M-am gândit, ieșile o de față, că pentru postul de președinte ele o de față și garantează, cel mai indicat pentru noi e Mihai Stoica. Pentru că și-l am cunoscut prin intermediul lui Leo, pare un băiat bun. Și e ceea ce ne trebuie nouă. Latră mult. Câteodată mai și mușcă. Pentru echipă. Gigi cred că a avut nu conflict, vreo apariție pe la televiziune în care zbobă la vorbit urât despre mine. Deci nu era convins așa 100% Gigi? Nu. No. Pe cali. Ea mi-a zis, băi, nu-l cunoști bine. E bun pentru ceea ce vrem să-l folosim noi, să ne ajute. Să uita Gigi la mine și mi-a zis, ce zici? Bă, Gigi, e bun, garantez. Dacă nici ăsta nu latră, nu mai latră nimeni pe un fotbalul românesc. Bine, mă punem mâna pe telefon și sună-l. L-am sunat. Mai mi-am uitat așa, așa, așa. Ce zici? Da. Bun. Asta a fost contribuția mea la Steaua. Contribuția mea la la aducerea lui Stoica. Regretați acum că ați garantat atunci pentru el? Dacă de mult regret. Da, eu nu știu cum să-mi cer scuze față de toți suporterii, față de toți ceea ce iubesc Steaua. Celor care sunt implicați în fotbal. Dar asta a fost viața. În viață mai și greșești. Se spune că nicio faptă bună nu rămâne nerăsplătită. Da. În general. E adevărat. Bun, nu știu dacă prieten. Eu sunt, dacă am contribuit foarte mult la aducerea lui, dar cred că eu putea să fost blocați, esențial. Putea să blocați atunci. Dacă ați fi spus nu, poate Gigi Becali și-ar fi schimbat părerea. Sau poate că nu. Asta nu putem să știm. Pe de altă parte, unde s-a stricat relația dumneavoastră cu Meme? Pentru că dumneavoastră a spus că, într-adevăr, Meme e cel care v-a adus la FCSB. Deci, practic, atunci credea în dumneavoastră. Asta era o perioadă mai lungă, mai depărtată. Relația s-a stricat foarte repede. Chiar dacă am fost atât de bun prieten, relația a început să se rupă în momentul în care, iarăși n-aș vrea să repede, vă răspund la întrebare, în momentul în care o perioadă, nu știu, 6 luni, ceva de genul ăsta, meu nu-și găsea locul la noi, la Steaua. El vroia să fie implicat mai mult, să aibă putere de decizie. Totuși, e greu. Steaua e condusă și acum și atunci. Oameni buni de fotbal. Oameni cu bani. Oameni grei. Dar totuși el a încercat. Și a venit și mi-a propus, bă, trebuie să avem și noi poziție în club. Păi și zic, ai poziție. Nu, mai mult. Și ce ai de gând? Să-l debarcăm pe Piți. Pe Victor Pițurcă? Pe Victor Pițurcă. Și în această perioadă de câteva luni de zile m-am apropiat foarte mult de Pițurcă.
l-am văzut un om corect, un om sincer, un antrenor bun. În primul rând, un caracter bun. Meule, dacă mă înham la așa ceva, mă mi-e frică de Dumnezeu. Și nu cred eu că sunt omul ăsta care să să particip la asemenea comploturi sau lucrături. Și când am fost și fotbalist, era perioada în care trebuia să avem reciprocități, corect, trebuia să le respect, dar niciodată n-am fost de acord să vând un meci, să spun ceva și să fac invers. Întotdeauna am fost pentru echipă, da, pentru jucători. Spuneți de reciprocități, celebrele parte de noi câștigăm acasă, corect, voi câștigați corect la voi. Asta erau reciprocități, da. Dar așa era fotbalul atunci. Dar ca să iau parte la ceea ce vroia Stoica, mă depășea. Zis, bă, nu mă bag. Ca să iau parte la așa ceva, trebuia în permanență să susțin niște lucruri neadevărate care îi le comunica elucici. Cum ar fi? Că Pițurcă își trage bani din transferuri, că Pițurcă ia bani de la jucători în contract. Dar câte nu sunt? Bă. Până la urmă, planul ăsta de care ziceți, la care n-ați participat, a fost dus la bun sfârșit? Adică plecarea lui Victor Pițurcă i s-a datorat în vreun fel lui MMS Stoica? Cea mai mare parte. Pentru că dacă eu atunci îi spuneam ceea ce vrea MMS-ul lui Pițurcă, Pițurcă avea putere mare. Mare avea atunci. În secunda a doi pleca. În secunda a doi le dea afară. Uh-huh. Da. Eram într-o situație ingrată în care Meme era și prietenul dumneavoastră. Meme chiar îl consideram prietenul meu. Spunându-i lui Pițurcă, vezi că te lucrează, o să înceapă să te lucreze asta? Ceea ce am susținut să-l aduc pe Meme-ul la Steaua, dintr-o dată cădea. Deci acum nu vorbește Piții cu mine. Tot din acest... Pentru că după ani și ani a aflat și mi-a zis, eu aveam încredere în tine. Deci nu mi-ai spus lucrul ăsta. N-aveam cum să spun Piții. Și cam asta a fost începutul sfârșitului. Bun. S-a ajuns în vremea noastră de acum. Ați fost numit antrenor cu licență pro la FCSB. Ați fost numit peste capul lui Meme Stoica? Da. Revenirea mea la FCSB se datorează lui Meme Stoica. Poate undeva mi-a întors serviciu. Bun. Întâmplător ne-am întâlnit. După ani de zile când nu mai vorbeam. Bine, în momentul în care a început să meargă la acest război mișelesc, pot să-l spun așa, pervers, Piții, Teia și eu. Teia ceva... Aici nu intră că a fost o debarcare. În momentul în care te-a văzut despre ce, cu cine are de-a face, i-a zis, nu mai mă bag. Pentru că niciodată nu o să îl compar pe Teia Sponte cu Mihai Stoica. Alt nivel, altă clasă și alt fel de caracter. Se poate spune că Meme Stoica a fost poate unul dintre motivele principale pentru care Teia Sponte s-a dat la o parte din ce înseamnă activitatea lui la FCSB, sau n-a contat atât de mult, a fost o decizie luată pe alți factori? Nu știu dacă s-a dat la o parte sau
n-a mai vrut să se implice în familia da. Stelei, dar cu Teo e greu de mers la drum cu oameni care gen meu, pentru că el în momentul în care vede despre ce este vorba se desparte. Am înțeles. Deci cam ăștia au fost pașii în care bun, a contribuit MMU. Când... Ne-am întâlnit undeva cu un an jumătate. Eu am trecut într-o perioadă de fapt l-am pierdut pe fratele meu. El a avut și el o perioadă zbuciumată. A avut și el probleme cu familie. Da. Da. Și era vorba de un meci. Hai să vedem meciul împreună. Ne-am îmbrățișat. Și am zis, mă, haide, ce a fost, a fost. Avem o vârstă. Practic, doi vechi prieteni se reîntâlneau și se regăseau. Bun. Și mi-a făcut propunerea să lucrăm împreună. Eu să mă ocup de echipa a doua. Am fost de acord. Tot el, e adevărat. Tot el l-a convins și pe Gigi. Și cam contribuția lui a fost... de a veni la asta a fost 100%. 100%, am înțeles. Toate au fost bune și frumoase. Până m-au numit pe mine Gigi. Poate la sugestia lui Teia, când după ce a plecat Dică, se căuta antrenor cu licență. Eu fiind în club, ei a spus, ce mai cauți antrenor pentru licență când l-ai pe Leo în club? Bineînțeles că acum din ce am citit, MMU s-a opus de fiecare dată. Bun. În momentul când am venit la spre echipa mare, spre echipa de seniori, poate și unul e greșel de-al mele, dar MMU știa la ce se așteaptă. Și vă spun la ce se așteaptă, mă refer la cu strizul nu poate să o comporte, cum se comportă cu antrenorii. Cu pintilii, vă referiți. Cu tot ce înseamnă antrenori, jucători, tot ce face parte din cadrul. Cum se comportă? Adică în ce sens? În sensul nimeni n-are voie să vorbească, nimeni nu are dreptate, el e cel care hotărăște. Vorbim de bază. Na. E separat. De Gigi, am înțeles. Adică în fel de dictatura lui MMU Stoica sub Gigi Becali, să spunem așa. Da. Orice argument îl ai, sau orice vrei să-i spui că nu e așa cum zici tu, MMU, în special, am asistat la discuții cu antrenorul, și mie mi-a reproșat, ce mă, vă pricepeți voi la fotbal? Bineînțeles că eu nu pot să las capul în jos. Mi-e greu să cred că și asta zic, încercam să-mi imaginez acum, presupun că discuția era și cu... Eu vorbesc doar de perioada asta. Da, nu mă refer de Pintilii. Nu mă refer cum e Pintilii, adică totuși Pintilii are și el foarte multe meciuri la echipa națională a României, dacă nu e în stare să... Aș vrea să evit acest... Eu vă relatez ceea ce se întâmplă, dar aș vrea să... Eu înțeleg că nu vreți să-l puneți într-o situație proastă pe Pintilii. Pintilii l-am... Nu-l cunosc de mult timp. Am avut prilejul să ne cunoaștem acum mai bine. Este un caracter foarte bun. Foarte bun. Poate o să devină și un antrenor foarte bun. Un singur lucru i-am zis. Nu mai lăsa capul jos și ia-ți un pic de curaj să ai tu pe o. Dacă mă ascultă bine, dacă nu mă ascultă, e treaba lui. Este adevărat că Pintilii nu are, să spunem așa,
fir direct cu Gigi Becali? Nu are absolut nimeni fir direct cu Gigi Becali. Poate sunt anumite persoane care vorbesc. Ceea ce strict personal de fotbal, nu. A făcut în așa fel încât să vorbească doar el cu Gigi. Mai mi-a stoi că a făcut așa. Da? În care i-am spus și lui Pinte. Una vorbește antrenorul, pentru că îți dau două exemple. Și Olăroi și Reghe, ceea ce știu eu. Poate au vorbit și alții. Dar cei doi care au avut rezultate, au câștigat campionatul, întotdeauna s-au sfătuit cu Gigi. Că Gigi, orice mi-ați spune, cu orice problemă te duci la el, poate în momentul, în prima fază să zică nu, faci ca mine. Dar e omul care le regândește și dacă nu are dreptate și ai tu dreptate, o să spună, da, e bine cum zici și tu. Da, Gigi Becali nu și-a dat seama în perioada asta că Meme Stoica cumva l-a izolat de realitatea de la echipă? Nu știu dacă l-a izolat sau nu l-a izolat, pentru că, vreau să spun ceva. E clar că dumneavoastră erați privit ca un om al lui Tea Sponte și automat al lui Gigi Becali. Probabil că de asta nu i-a convenit lui Meme Stoica foarte mult. E oricum, nu eram de acord sau dacă cu ceea ce face Meme. În primul rând îi spuneam în față și în al doilea rând înțeles că puneam mâna pe telefon și îl sunam pe Gigi. Ceea ce depășește foarte mult atribuția lui Meme. Păi în momentul în care vreau să vă întreb, în momentul în care ai un antrenor care are orice problemă și o vorbește direct cu Gigi, care mai e rolul lui Stoica în cadrul clubului? Pe care? Asta vă întreb pe dumneavoastră. Care e rolul lui Meme Stoica? Din ce ați văzut dumneavoastră? Ce face Meme Stoica concret? Că multă lume se întreabă, domnule, ce face Meme Stoica? Bun, în afara faptului că este la televizor, plătit fiind că are un contract cu televiziunea la care activează, ce face pentru FCSB? Că mult, vă întreb la modul sincer, nici eu nu știu 100% ce face Meme Stoica la FCSB. Nu știu dacă aș găsi un exemplu așa, să fac o asociere. Este un fel de porumbel voiajor în care aduce Lupinti lotul de 20 pentru meciul respectiv, îi mai aduce primul 11. Îi aduce foaia cum ar veni, nu? Sau lista, sau cum. Am înțeles. Bun. Da. Primul 11, da. Și ceea ce mai trebuie să facă în timpul meciului. Am înțeles. Deci, practic, este un fel de, să zic așa, adică ai spus un bel voiajor, poartă mesajele de la patron către Pintili. Am înțeles. Păi, bun, și atunci, care a fost problema lui cu dumneavoastră? Că vreau acum să vă citesc, pentru că e un moment important și o să vă citesc exact este exprimarea domnului Mihai Stoica, da? Unii spun ce visează sau ce ar fi dorit să se întâmple, sunt niște aberații. Ok, nu am așteptat un om, un membru al staffului care întârzia, ăsta e stilul meu. Eu am o problemă. Nu am vrut niciodată să mă înconjur de proști, mincinoși și de impostori. Dar cel mai grav mi s-a părut când un angajat al unui club sună jurnaliștii să le dea informații. Să ne oprim aici, vă rog. Ați dat informații din club către ziariști? Sunteți oameni de presă. Eu am vorbit a treia oară în viața mea de când vorbesc cu dumneavoastră. Sunteți oameni de presă. Dacă mie îmi scoateți un mesaj sau aduceți o dovadă că eu am dat ceva despre echipă în toată această perioadă sau am menționat vreun nume, acea sursă care tot îmi comanda articole sau care spunea din cadrul clubului că Strizu face, nu face și așa mai departe, da? Eu atunci ridic mâna și spun da, am dat. Bun. Nu m-ați auzit niciodată pe mine, singura dată, poate singurul în care am ieșit și am spus,
fost în dimineața când m-a sunat presa de la aeroport și a zis, domnul Strizu, dumneavoastră unde sunteți? Dorm. Da, când n-ați plecat în cantonament. Și am spus că nu comentez. Da. A, se poate interpreta că Strizu e acea sursă necunoscută care a vrut să-și facă rău, da, să da. Denigreze. Da, corect. Da. Dar vreau să îmi spuneți și mie, când m-ați auzit pe mine, în afară de flash-uri și de conferință, că am spus ceva despre echipă. Corect, nu există. Mergem mai departe. Eu am vrut să-l ajut. A luat bani degeaba un an și jumătate. De ce a luat bani degeaba? Nu știa să facă nimic. Omul a trecut prin tot tragedie, mă bucur că l-am ajutat. Cine îmi reproșează mie? Nimeni. E un om care 10 ani a fost în fotbal. Ați luat bani degeaba. Corect. Ce spune el? Da. Bun. În prima perioadă am fost la... m-a rugat Vasi să lucrăm pentru Unirea Constanța. Da? Chiar aș vrea să, dacă prin cei intermediu puteți să luați legătura cu unii dintre jucători. Era o echipă formată în viteză. Săptămâna asta s-a jucat la divizia C. Săptămâna viitoare s-a jucat la B. Am avut și victorii. Formasem un nucleu foarte bun. Dar ceea ce vreau să scot în evidență, așa prost cum îl crede MM-ul pe Stoica, pe Leo, am dat 3 jucători la lotul național pentru campionatul european. Și titulari. Și Chirițoiu și Ciuciulete. A mai fost Șuteu, dar care nu a prins lotul. Jucători care unul mai cochetase, altul nu cochetase cu echipa națională. Poate să vă confirme și Văsăi, lotul, antrenorul Adrian Văsăi, da. Da. În care discuțiile care le aveam cu el, în care trebuia să vorbim care este cel mai în formă, pentru că mai era ca și atacant Tudor, da? Și în care să-mi exprime o punctul în care cine este cel mai în formă. Și ca să dai 2 jucători într-o echipă în care era formată numai de copii, mă bănuiesc că acești jucători nu cred că au venit pe la antrenamente și or fi stat, ne-am uitat pe la filme și așa mai, ce vreți, orice în afară de fotbal. Sunt 2 jucători care pe timpul cât au lucrat cu mine, da, trebuie să-i sunați, primeam telefoane și vorbeam, ținea legătura și cu părinții și erau foarte mulțumiți. Și ca să dai 2 jucători la lotul național, deci pur și simplu a fost, nu știu cât a fost lotul, 24, 23. Sunt 2 jucători care au participat la cel mai important, la cea mai importantă să spun din viața lor, o participare cum e campionatul european. Nu. Pentru că s-ar putea să n-ai și fotbalist bun. În carieră, să nu te mai întâlnești. Să nu te întâlnești cu așa ceva. Corect. Bun, mergem mai departe. Spune așa domnul Stoica. Am vorbit cu Olaru la un antrenament și după m-a întrebat cine e ăsta. Omul săracu nu are nicio logică. Chiar mi-e milă de el. Nu știți jucătorii de la FCSB? Vi s-a întâmplat să nu le cunoașteți jucătorii, să le încurcați vânte pentru că, da, pe de altă parte... Da, la primul interviu, la primul flash de la Brăila, la... da? Atunci a fost primul meci. La Brăila, am intrat într-o săptămână în care trebuia să jucăm de 3 ori cu ei în luna decembrie, da. Am, adevărat, am făcut o greșeală de schimbări, în care am spus că el a intrat și ceva de genul că el ieșise. Bun, am făcut. A mai fost o greșeală de-a mea, în care am avut un moment în care eu... S-a jucat, am avut meci restant, s-a jucat parcă undeva pe joi. Eu marți, a fost marți, da. Marți a fost primul meu contact cu echipa mare. Miercuri plecam la Botoșani. E adevărat că eu am urmărit antrenamentele. Mergeam la antrenamente. Toate că eu aveam acces la antrenamente când eram la echipa a doua. În momentul când am fost coptat la prima echipă.
aveam acces limitat, dar nu participare. Ce am vrut să spun eu de Olaru? Nu mi se pare în regulă că a venit vorba de Olaru. În momentul când Olaru a luat cartonaș galben la meciul cu Voluntari și MMO, bun conducător, apropiat, foarte apropiat de jucători, l-a făcut praf. L-a făcut praf. A zis că nu-l respectă, țin minte. A făcut praf. Și atunci am spus, nu-i normal. În primul rând, dacă vorbește, vorbește antrenorul. Iar ca să vrei să ai o discuție cu Olaru, pentru care este un caracter deosebit și o fire foarte sensibilă, pentru că mi-a atras Dica atenția la una din ședințe și a început să plângă băiatul. Da, incredibil. Da, sunt jucători care sunt mai emotivi, într-adevăr. Da, da, pe teren, pe teren e altfel. Da. Eu spun că Olaru, da, la ora asta, poate să joace în orice campionat din Europa. Nu vorbim de locurile. Da, nu top, da, 3 echipe din campionat, am înțeles, dar poate să joace la echipe de mijlocul clasament. Și atunci, dacă n-ai fost fotbalist, dacă n-ai fost antrenor, tu vrei să le arăți la lume că ești și bun antrenor, ai fi un bun antrenor, că te pricepi la fotbal. Mă, nu-l cer pe Olaru în presă să vadă lumea, dom'le, ce atitudine ia MMO, tot respectul. Ia-l deoparte și poți să ai o discuție cu el. Pentru că înțelege 100% copilul. 100% înțelege. Dacă eu vă spun, cu așa teamă, poate înțeles asta ce a cerut Gigi, să fie disciplină la echipă. Dacă nu știi să o transmiți, dacă nu știi să o faci, să creezi această disciplină cu jucătorii, bă, e greu. Bine, asta a rămas în sarcina lui Stoica. Jucătorul de fotbal, în general sportiv, cât e el de dur de o fire sensibilă. La jucătorul de fotbal, în special mă refer că vorbim de fotbal, dacă iei din personalitate, lui trebuie să-i dai personalitate. El trebuie să aibă o exprimare când e jucător degajat. Nu e când e trăiește cu sentimentul să nu greșească. Dar credeți că Meme Stoica, prin modul ăsta lui de a lua din personalitatea jucătorilor, cumva vine ca o frustrare a faptului că el nu a ajuns un mare fotbalist? Sau e doar un mod al lui de a încerca să domine un grup de fotbaliști, un grup, un vestiar greu cum e cel de la FCSB? Nu e vestiar greu. Nu e vestiar greu. Că sunt jucători de valoare, jucători de echipă națională, jucători cu oferte din străinătate. Asta nu e vestiar greu. Păi ce făceam dacă, ce făcea dacă prindea vestiarul lui Steaua din 86? Păi ce făcea atunci? Credeți că intra în vestiară din 86? Păi l-am adus la Steaua, la echipa asta. Aici l-am adus. Deci, păi îmi spuneți că în ceea ce face, l-a făcut praf o săra cu băiat. Mă, poate băiatul nu mă cunoaște, că n-am stat de vorbă de 3 ori cu el. Nu cred. Sunt convins, nu cred. Ceea ce spune MMO. Și vreau să vă mai întreb ceva. Sunt de acord să vă răspund la orice întrebare. Poate mă repet, am făcut niște afirmații. De ce n-a ieșit MMU să justifice sau să încerce să spună, bă, strizul ăsta bate câmpii, minte? Păi haideți să vă spun eu de ce cred eu că nu a răspuns. Mergem mai departe. El venea să bea cafeaua, pentru asta venea la stadion. Din aceste cuvinte reiese că el nu vă respectă deloc. Mai departe. Eu nu pot să accept ca un personaj caricatural să reprezinte clubul în conferințele de presă. Când am văzut ce prostii poate să spună în prima deplasare de la Botoșani, nu mai puteam să mă mai uit. Uitați-vă la ăsta ce față are. Bun. Pot să las un asemenea specimen lângă echipă? Știu, s-a făcut o greșeală. Hai să luăm începutul. Mergeți la stadion. Ce faceți la stadion? Bun. V-am mai spus că nu știu dacă era de datoria mea, dar bunul simț mă obliga să
vin dimineața până să înceapă antrenamentul, să beau cafeaua. Poate el se referea că și la față, că am vreo față de bețiv. Da. Am să vă povestesc că ceea ce înseamnă bețiv între mine și meu. Să le dau bună ziua la antrenori, să le dau bună ziua la jucători și poate să stau 5 minute, 7 minute cu pintii de vorbă. În momentul în care, asta vă spun că am făcut, nu puteam să beau altceva la ora aia decât cafeaua. În momentul în care a început, că asta ce a spus el cu presa, s-a dus la antrenori, ulterior, acum spre în ianuarie. Și a transmis, nu, mint, cred că după al doilea sau al treilea meci, aveți grijă cu Strizu că feriți-vă și îndepărtați-vă de el, nu lăsați să apropie de echipă, care că vorbește cu presa. Numește ca incredibil. Și din momentul ăla, n-aș putea să vă dau sursa niciodată, da, pentru că... normal. În momentul ăla nu mai m-am dus deloc. Incredibil, da. Pare șocant pentru că Memestrica, pe de altă parte, a avut tot timpul o relație, chiar dacă a dorit să pară că e o relație dificilă cu presa, el a avut o relație bună cu presa și în momentul în care mergi într-un vestiar și spui despre un om, indiferent că ți este dușman sau feriți-vă de el... Nu, ăsta a fost în vestiarul antrenorilor. Da, da, în vestiarul antrenorilor, am înțeles. Mergi și spui feriți-vă de colegul vostru, de, nu știu, poate amicul vostru, că poate sunteți amic cu unii dintre cei care erau acolo, că ăsta vă toarnă în ziare, la televiziune sau unde eu știu, unde gândea Memestrica, practic v-a pus și într-o situație imposibilă față de restul colegilor dumneavoastră. Și de-aia ați și ales probabil să nu mai mergeți. Și efectiv, nu mai m-am dus deloc. Am evitat să merg. N-aveam ce să fac, trebuia să merg în deplasări. Iar la meciurile de acasă, veneam direct la stadion. Nu mai veneam cu echipa. Cam asta a fost toată povestea. Referitor la, mi-ați spus de... atacul acesta legat de fața dumneavoastră. Adică e un atac direct, un atac la persoană, un atac care nu are legătură cu capacitatea dumneavoastră profesională, unde fiecare poate să își exprime o părere, că nu trebuie să fim toți de acord. Unii poate vă considera antrenor, alții poate nu vă considera antrenor, dar deși faptul că aveți licență pro atestă că sunteți antrenor, acest atac al dumneavoastră a zis că poate se referea la faptul că aveți o față de bețiv și a zis dumneavoastră că în comparație cu Meme Stoica... Timp mai avem. Avem timp. Bun. Haideți să lăsăm pe asta la sfârșit. Și atunci să intrăm în problemele de ceea ce țin de fotbal strict, 100%. Implicarea lui Meme Stoica ca manager. Eu cred că cuvântul manager e greu. Și îți dă și o responsabilitate foarte mare. Un manager bun, în primul și în primul rând, este foarte atent la echipă. Foarte atent la echipă, mă refer în sensul antrenamente, pregătiri de antrenamente, concepția antrenamentelor, starea jucătorilor și multe, și multe care țin de echipă. Coordonarea cu antrenorii, dar în același timp trebuie să gândească și să țină sub observație ceea ce trebuie să vină și să urce spre echipa mare. Adică, în special, ultima grupă de juniori. Categoria elită, presupun. Categoria elită. Și acum vreau să intru să vorbesc și ce am făcut eu
în anii cât am condus centrul de copii și juniori și antrenor la echipa a doua, ce poate să facă Hagi și pentru prima echipă și pentru centru, pentru academie, și cam ce face MMU la ora actuală. Păi în momentul în care am început să mă ocup de acest centru de copii și juniori, în primul și în primul rând am făcut o curățenie generală. Aveam grupe de câte 50 de copii ca număr. Bun. Trec în peste asta. Mi-am făcut o echipă foarte bună, în care pot să vă spun Gheorghe Gigel, Uzunea, care este antrenor cu licență, Ionescu, Tomiță. Am avut nevoie și de experiență, de oameni care au trecut și au jucat la cel mai înalt nivel. Bumbescu, Iovan, Dumitriu, Țădmăreanu, și în care toți am pus bazele de a dezvolta un centru eficient. Până lângă că ne-a interesat foarte mult selecția. Urmăream, trimiteam antrenorii la toate jocurile, mai ales cele de nivel în campionate, în meciurile echipelor naționale de juniori. Pentru că mă interesa să descoper și aveam puterea să cumpărăm orice jucător sau să-l aducem la Steaua. Mă interesa, de asta s-a întâmplat și cu Vătăjelu, cu Filip, cu Onicaș, cu Toșca. La un moment dat, grupele au început să dezvolte, da? Să practice un fotbal bun, jucătorii să prindă să în toate cunoștințele, să devină niște jucători foarte buni, și mi-a trebuit să fac echipă de Liga 3, pentru că trebuia să le dau o competiție mai puternică cea de juniori. Am format echipă de Liga 3. Ne-am bătut la promovare. În prima jumătate, în pauza anului în care ne-am bătut la promovare, în perioada de pauză, între tur și retur, aveam un loc bun, locul întâi, și aveam și o diferență nu mare, de vreo 10-12 puncte de locul 2. Eu trebuia să vin cu ceva nou la echipă, pentru că echipa era în ascensiune. Jucătorii deja începeau să se exprime altfel, în sensul bun al cuvântului fotbalistic. Și atunci, pe mine mă interesa ca această echipă să o promovez, dar să și rămân la anul în divizia B. Și mi-am făcut un plan. Am zis, dom'le, dacă mi-a răspuns foarte bine turul, mie trebuie să-mi răspundă bine și returul și să am echipă bună în divizia B. Nu știu dacă am fost primul sau între primii în care am plecat cu echipa în cantonament, ceea ce la Steaua, cuvântul cantonament la centru de copii și juniori, nu există. Acum, în pregătire în Turcia, jucând în Turcia, am apelat la cunoștințele mele și le-am spus că vin în Turcia să-mi facă un program de jocuri puternice. Am zis, nu știu. Bineînțeles, m-am dus la Vali, la Argăseală, și vezi că vreau să plec în perioada asta în Turcia. Băi, ești nebun, pleci cu copiii în Turcia, unde s-a mai pomenit? Băi, Vali, uite despre ce este vorba. Ești conștient, ai venit la meciuri. Trebuie să facem ceva în plus. Am plecat în Turcia. Bine, am plecat și din divizia B al doilea. Da. Bun, și spuneți că acum MM Stoica, spre deosebire de momentul în care dumneavoastră v-ați implicat pentru promovarea și pentru, cum să zic, ajutarea unor tineri fotbaliști să facă pasul următor, el acum ca manager nu face acest lucru. Uitați-vă la Hagi, că de asta vreau să duc în discuție.
cred că ne uităm cam strâmb, sau se uită cam strâmb. Ceea ce am văzut și aseară. Borza, Mazilu. Credeți că acești jucători, dacă nu le acorzi o atenție la 15-16 ani, ajung? Memesteca pare destul de ancorată în realitate, sau cel puțin... Dacă vă povestește vouă la, în presă și așa mai departe, da, e ancorat. Da, el care e legătura lui, practic, cu grupa asta de elită? Păi grupa asta de elită, pe lângă că îi face, o știu dacă îi face în totalitate, primii 11, dar îi dă anumite indicații cine să joace, adică, nu face. Adică, da, să văd dacă am înțeles eu bine, Meme Stoica la grupa de elită, un pic așa e cum e și Gigi Becali la prima echipă, adică dictează un pic mersul, cine joacă, primul 11, se implică, mă refer la, efectiv, la alcătuirea formulei de start. V-am zis. Ceea ce face el în bază la Berceni, da? Că nu face bine, e total, dar ce spune el, aia se face. Am o întrebare. Unele lucruri sunt chiar acuzații destul de grave și normal. E cumva cuvântul dumneavoastră contra cuvântului lui. Ați vorbit vreodată cu Gigi Becali? Nu. Sau i-ați transmis prin cineva? Prin tăia, că aveați posibilitatea. Prin tăia spune, domne, uite ce se întâmplă la echipă? Nu. Nu. Dar nu vă gândiți că poate cumva dumneavoastră n-ați vrut să trădați sau n-ați vrut să, spunem așa, să fiți un sifon, cum spunea Meme Stoica, dar v-ați gândit că poate faceți mai mult rău dacă Gigi Becali nu află aceste lucruri care se întâmplă? Se întâmplă poate ca pe vremea lui Pițurcă. Îmi pierd ideea și n-aș vrea să... O să vorbim și... Nu sunt genul ăsta de om. Nu sunt genul ăsta de om. Pentru că... Hai să mai spun un lucru. E singurul care vorbește cu Gigi, da? Se întâmplă de foarte multe ori să aibă o discuție cu Gigi. Că suntem la masă, că sunt la masă. O parte din antrenor sau într-un grup. Îi atenționează, vorbesc cu Gigi. Eu am înțeles mesajul. Mm-hmm. Am înțeles. Eu am înțeles mesajul. Bun, să revenim cu implicarea lumea mea. Deci când v-am spus că noțiunea de cantonament nu există, ai o grupă bună. Cu o parte din jucători m-am dus și la Botoșani. Ciobanu, Pruteanu, Gogescu, Stankovici, Vlășceanu. E un grup foarte bun. E un grup foarte bun de jucători. Dacă tot ai puterea, ai și norocul să prinzi o asemenea grupă, chiar cunoștințele tale de manager, sau cum să vă spun eu, se dă un bun cunoscător. Se implică. El se implică în viața clubului. Mă, totuși ar trebui să fie ceva pe în creier, să spună, mâine avem o grupă foarte bună, mai să facem ceva pentru ei. Hai să facem ceva pentru ei. Ce înseamnă să faci ceva pentru ei? Asta vreau să mă întreb. Ce să fac? Păi în momentul în care la Dumnezeu o grupă bună, copii talentați, le oferi în perioada de vacanță un stagiu de pregătire. Le oferi în acest stagiu de pregătire, le oferi meciuri puternice. Că-i divizia C, că-i divizia B. Bă, te lupți și le iei. Cine nu vrea să joace cu Steaua,
primul rând joacă cu Steaua. Nu. Dacă acești copii... FCSB. Da. Asta e Steaua. Dacă acești copii, mie unul, mi-a lăsat o impresie în urma rezultatului care l-am avut în meciul de cupă cu Botoșani, că au șanse mari să ajungă în prima ligă. Doar că trebuie să lucrez cu ei. Nu există, bă, s-a lăudat, sau în planurile care și le-a expus la începutul campionatului, că o să copieze genul lui Olăroiu și o să aducă antrenor specializat, jucător, fost jucător bun, pe fiecare compartiment. Cine lucrează cu fundașii, cine lucrează cu mijlocașii, cine lucrează cu atacanții. La mijloc, nu știu dacă îi trebuia, pentru că Pinti știe despre ce este vorba la mijlocul terenului. Și Filip. Și pe fază ofensivă și pe orice. A adus vreun antrenor de profil pentru partea defensivă, pentru fundaș? Nu. Din ce știu noi, nu există cineva. A adus vreun jucător de profil pentru atacanți? Bun. Într-o colaborare cu ceea ce visa el să facă sau ceva de genul ăsta, să vă spună că ce planuri are și așa mai departe, putea să coboare și să facă în așa fel încât în ciclurile săptămânale cu acești copii, dacă nu lucrezi în plus și îi lași doar în ciclu săptămânal fără a aduce ceva în plus, greu. Se crește greu. Copilul trebuie să lucrezi, să-i aduce antrenamente individuale, să faci cicluri de antrenament. Dacă tot ți-a dat Dumnezeu așa grupă bună, valorifică-o, muncește cu ea, implică-te. Păi credeți că la Hagi? Păi Hagi controlează de la prima grupă până la ultima grupă. Sunt de acord, dar am o întrebare. Vorbeați de antrenamente individuale. Noi avem pe surse niște informații. Acum, dacă tot v-am prins acest interviu, poate puteți să-mi confirmați sau să-mi infirmați că la FCSB, la echipa de seniori vorbim aici, nu se face niciun antrenament individual. Indiferent că e Tavi Popescu, că e Pantea, că e Miculescu, că e orice, că e companie, nu contează numele, tânăr, cu experiență, indiferent despre cine e vorba, nu există antrenamente individuale, nu există nimic individualizat din punctul ăsta de vedere. Fără să vreau, sau întrebarea dumneavoastră e și către antrenori. E greu de... nu e greu. Sunt într-o situație dificilă, pentru că atunci m-aș referi foarte mult la Pinti. Dar totuși o să intru mai amănunțit în... și o să vă răspund. Și antrenorii, sau de fapt nici antrenorii, nu au o libertate de a-și exprima și de a face ceea ce crede că e de cuvință. Totul este sub controlul meu. Fac o paranteză. Cred că am spus-o și în emisiune. Eram în autocar să plecăm la un meci acasă, de la bază, să plecăm de la bază spre stadion. Încerc să evit nume, să-mi dau nume. Și mai era devenit Stoica. Și îl întreb un antrenor. Mă zic, vine cu noi sau poate se duce cu mașina? Și ce îmi răspunde antrenorul? Aleu, te rog eu frumos, nu te lua cu el sau nu-i zice nimica. Toată ziua a fost nervos și a înjurat pe aici, pe la club. Dacă ajungi să
îți faci ziua în funcție de starea lumea mea, cred că am ajuns prea departe. I-am spus, păi dacă două săptămâni ăsta are toane proaste, ce trebuie să faceți? Dacă antrenorii sunt în situația asta, ei, jucătorii, credeți că nu știu? Simt, probabil că simt și. Probabil. Acum știți cum e. Probabil că o să iasă și jucători care o să spună, noi, domnule, adevărat. Bun. Referitor la tot la întrebare. Am zis. De la Gigi, v-am spus, vin două lucruri. Disciplină și muncă. Gigi vrea, de la Gigi te aștepți, sau nu te aștepți, dar în special te aștepți, ca sâmbătă sau duminică să joace oricare din echipă. Ce-ți rămâne ție? Să te apropii de ceea ce gândește Gigi, poate cu două, trei excepții, dar și alea trebuiesc acoperite. Să nu pari surprins sau în dificultate. Gigi așteaptă să crească foarte mult Niculescu. Gigi așteaptă foarte mult Pantea. Jucători foarte tineri. Să Popescu să se depășească în ceea ce a arătat până acum. Și alți jucători. Managerul nostru, dacă tot el e cel mai aproape de Gigi, tot se pricepe la fotbal, tot se bagă la fotbal și spun că ceilalți nu știu și așa mai departe. Mă, nu vede să-i spună, băi, Pinti, cu ăștia trebuie să lucrăm mai mult. Că e individual, că e grup, că luăm că luăm apărarea, că luăm mijlocașii, că luăm atacanții. Vă dați seama cuvântul de... Trebuie respectat ce spune MMU. Nimeni nu măcăne. Uh-huh. Și atunci el nu vede. Pentru că e, bănuiesc că se consideră un Ferguson de România. Uh-huh. Chiar lucrurile astea, atâtea, nu e mare lucru. Bun, în momentul când Băstrizu nu e antrenor, corect, nu e antrenor pentru meu. Bine, pentru el nu, mulți nu sunt antrenori. Mulți. Știți foarte bine, nu vor să vorbească ei. Băstrizu nu e antrenor. Bun, dar lucrurile astea nu trebuie să-i fac pe plac lui Gigi. Dacă la mine există compasiune, da, parcă... Milă. Păi el ce are de la Gigi? Mă, și ce face el? Păstrizu n-a făcut. Ceea ce nu cred. El ce a făcut? Am zis, mi-e greu să cred că implicarea lui către echipă pe probleme pur fotbalistice nu cauzează echipei. Mi-e greu să cred. Întotdeauna rezultatele vorbesc și de ceva ani buni FCSB nu mai câștigă titlul. Anul ăsta nu se știe ce va fi, dar în niciun caz nu se poate spune că FCSB este favorită. Înainte să închidem interviul, trebuie să vorbim de aspecte. Vreau să vă întreb de, că mi-a spus să vă reamintesc, de acel aspect cu atacul lumea Mestoica la fața dumneavoastră și la legătura cu beția, cu bețivul, cu... Bun.
Dacă aș putea să, să spun că câte am făcut, câte am făcut, n-am fost niciodată un sfânt. Dar niciodată nu poate să-mi spună mie, din prieteni, din cunoștințe, că sunt bețiv. A, că pe unde l-am dus pe meme-ul? M-a făcut de râs, din cauza băuturii. Asta este un subiect în care aș vrea să intru sau poate să-l vorbesc altă dată în funcție de ce. Bine, și alte subiecte legate de el. Sunt niște acuzații foarte serioase, foarte grave și a spus că v-a făcut de râs din cauza băuturii. Puteți să ne dați un exemplu? Adică aveți... Bun. Sau că știți, lumea va zice, domne, Leo Strizu doar vorbește. Sau poate și Mihai Stoica va zice, haide domne, lasă-mă cu Leo Strizu că zice și el așa. Știți cum e. Păi nu știu cu ce v-am mințit eu până acum. Dar, a, poate v-am mințit că eu mi-am dat articolele la ziar. Da. Păi, pentru o confirmare de-a dumneavoastră, eu doar vă presum. Vă las un număr de telefon de la băieții de la discoteca de unde l-am dus și pe Mihai Stoica la Brașov, la Nou Problem, în care ei poate să vă confirme ce putea să facă un om beat. Nu-l dau pe la mai rău. Vă spun doar că pe toată lumea bem. Unii se mai îmbată. Bă, dar la un moment dat să nu-ți convine să bei din pahar și tu să te descalci, să-ți pui băutura în pantof, să bei din pantof? Adică mi-am amestecat că și-a turnat băutura în pantof și-a băut din pantof? Bine. Păi sunt. Da. Aș vrea să mă opresc aici. Nu. Și v-am zis. Dar era doar euforic acum. Știți cum e. Oamenii când sunt fericiți așa, pe fondul unor pahare de vin, poate se manifestă mai, nu știu, diferit. Eu zic că e bine să mă opresc. Deci, dacă e ceva normal, eu n-am văzut până la el. Lumea va judeca asta, nu suntem noi în măsură să judecăm și până la urmă fiecare e responsabil pentru faptele sale și pentru vorbele sale. Și înainte cu asta chiar încheiem, trebuie să vă decideți, e MM Stoica fan expoitorul sau Ferguson de România? Atâtea comportamente și atâtea fețe are MM-ul în care nici nu mai știi care sunt alea reale. Nici nu mai știi care sunt alea reale. Poate nu închideți acum. Să vă mai spun ceva. Niciodată nu o să judec lumea cât de credincioasă e sau cât de necredincioasă. Nimeni nu avem acest drept. S-a întâmplat anul trecut în ajunul Crăciunului. Toți știm ce înseamnă Crăciunul pentru creștini. Nașterea Domnului. Ca fiecare dintre noi trimite mesaje celor apropiați, tuturor, mesaje de sănătate, mesaje de ce am vrea să ni se întâmple numai bine și să avem bucurii. Asta am încercat să fac și eu pe grupul de antrenori. Să le urez numai și numai bine colegilor. Ce credeți că primesc? Mesaj. Terminați odată cu mesajele astea. De la Mihai Stoica? Păi de la cine? Am zis, e bine de ascultat. E bine de ascultat. Că m-a făcut el cum a vrut, cum n-a vrut. Am zis, oricând puteți să sunați copiii și foștii, și foștii copii care i-am făcut. Nu i-am făcut eu, ei s-au făcut. Poate am contribuit. Ceea ce am putut să fac ca antrenor. Am zis, singurul meci în care am fost antrenor 100% a fost cel de la Botoșani, în cupă. Dacă el crede că așa de prost am condus echipa, că jucătorii n-au înțeles poziționare în teren, sistem de joc,
Dacă toate lucrurile astea le-am zis prost, echipa câștiga cu 2-0. Echipa a respectat absolut ce am vorbit cu ei. Un singur meci am fost antrenor. Mai multe vă las să trageți concluzii. Vă mulțumesc frumos. La revedere.